O victorie importantă astăzi într-un derby județean, a treia victorie în fața formației Sighetului, dacă ținem cont și meciul din cupă. Da, ca orice derby, foarte important, foarte bine spuntat. Ca orice derby, totdeauna e ceva special, nu se repete niciodată. Au crescut și ei foarte mult în valoare, în ceea ce înseamnă omogenitate. O echipă foarte pragmatică. Puteam decide meciul am jucat mai bine în prima repriză când ei au încercat prin arme fotbalistice, adică să joace fotbal, să paseze, să facă posese, mă rog, noțiuni. Și atunci am avut pregătit ceva, am aplicat foarte bine și zona de presiune, plus am recuperat mingile la golurile amândouă, din terenul lor. A doua repriză un pic s-a schimbat mersul lucrurilor, pentru că au făcut tranziție din prima zonă spre ultima și e un joc, dacă nu contracarezi ce am făcut în prima repriză din fașă, naște o grămadă de complicații. Adică nu poți să faci distanțele, nu poți să... Cât au încercat să joace fotbal, să facă posesie, am avut superioritate. După aceea a fost o luptă din asta oarbă, așa, nebună, de dreptul. Puteam concretiza... E periculos, repriză secundă. Da, clar, da. Jocul ăsta, deci e în oglindă la Diosig, nu în oglindă viitorul, pentru că la viitorul, dacă avem meciul, Zoe îl poate arăta, avem Hama. Cu 3-4 inserții al viitorul care primim 2 goluri incredibile. Dar noi avem aproape 8-9 situații, penalti, 14 cornere, 9 lovituri laterale. Dar statistica e pe ce trece timpul și pe ăsta e doar exemplu. Dar dacă ne uităm după rezultate, totuși parcă ceva în jocul echipei nu merge bine. Adică am pierdut puncte la ultimele două clasate și puteam să fim astăzi pe prima poziție. Fără discuție, da. Tocmai ce vă spuneam, pentru că coroborat cu terenurile, chiar dacă sună puțin așa, lasă băgă și ca știți, în ghilimele, tot pe terenul ăla. Și la Diosig, dacă o simplă vizionare a meciurilor, vă puteți face o idee despre ce spun. La viitorul, la fel, un sintetic de 14-15 ani, care e alunecos, e denivelat. Nici n-am crezut că s-a degradat așa. Eu am plecat doar de un an și ceva. Incredibil. Dar, până la urmă, situațiile de gol și majoritatea fazelor, frecvența atacurilor, intensitate foarte bună la viitorul, la Diosig. Dar ultima execuție, ultima știu eu și uite, sunt momente în care, din păcate, aici trebuie să fim concentrați tot timpul la genul golul de astăzi, la viitorul, cu 2-3 incursiuni în careul nostru, tot meciul. Eu vorbesc în terenul meu când intră în careul de 16, nu pot să spui că la centru. Și restul, fenomenală ocaziile, da? Una peste alta știți că rezultatul oferă o perspectivă pozitivă, poți corecta niște lucruri, putem aborda... Parcă totuși nu merge jocul. Altfel juca Sighetul în viteze, cu pase, cu nu știu ce. Parcă la noi ne-au lipsit toate chestiunile astea. Nu știu dacă o juca foarte în viteză Sighetul. Eu am văzut mingi lungi și din mingea a doua. Eu așa am văzut. O să fac analiză și video și... Eu am văzut prima repriză în care noi trebuia să dăm 3-4 goluri. Aia am văzut asta. A doua, într-adevăr, s-a echilibrat, după golul lor s-a echilibrat. Da, recunosc. Știți cum am făcut impresie la Zalău, am făcut impresie la Viitor, am făcut impresie și 0-0 sau, mă rog, X. O revenire în primul rând pe cea lui Rafael Stănescu și al lui Paul Pachin după pauză. Da, lotul e destul de numeros, am avut jucători accidentați, jucători care, știu eu, oscilează forma și atunci s-au adunat foarte bine jucătorii care au intrat. Trebuie să ții cont de modul cum se implică la antrenamente și cum arată fizic, cum participă, e clar. Rafa în creștere, cel puțin eu l-am găsit aici, eram în postura de rezervă, dar omul arată foarte bine antrenamente, e implicat, are și realizări. Oricine are, pentru că știți, te antrenezi, dar trebuie să realizezi la meci, pentru că meciul e testul suprem, sau examenul cel mai important. Și atunci, e și un jucător destul de inteligent și încercăm o situație din 4-3-3 sau 3-4-3 să facem 4-3-4-1-2, în fine. Știu că toate meciurile sunt grele, dar parcă acum vin 2 meciuri extrem de dificile la Olimpia Satu Mare și acasă cu sănătate plus. Da, ea e frumoasă viața, nici care e problema. Noi organizăm și jucăm, că ce să... Na, astea îmi plac mie, eu din astea am trăit, eu am jucat la nivelul înalt, adică nu am probleme. Alea m-au motivat, sper că și pe băieți. Motivația, să știți că până la un punct
ajută la evoluție, progres. Deci asta e. Am schimbat intensitatea la antrenamente, ritmul. Clar că sunt niște situații care, ca să poți să te impui, trebuie să vii cu ceva în plus. De la organizarea jocului, ați văzut, dacă ați observat, am făcut un triunghi. Pentru că pe mingile lor lungi, ei din asta trăiesc. Mai am vizionat 3-4 meciuri. Minge lungă și din mingea a doua dezvoltă. Așa marchează la satul mare 2, sau suporteri, ca să fiu exact. Și mai am încă 2-3 ocazii. Din minge lansată, respinsă prost de fundaș sau câștigată de atacantul lor, care destul de mobil și destul de important în jocul lor, băiatul de culoare. Așa? Și asta am vrut să blocăm. Cât am reușit lucrul ăsta, pentru că linia ofensivă trebuie să blocheze momentul când ei lansează. Asta am făcut prima repriză, după vreo 7-8 minute, pentru că startul era un pic mai greu. Am avut golurile, am avut încă 2-3 situații clare, pe lângă un pic ceva după golul lor. Și după aia lupta asta surdă și oarbă și... Din punctul nostru de vedere, echipa este pe un drum ascendent, un drum pozitiv, nu? Suntem să fim constanți. Cel puțin pentru ultimele 5 etape. Ne propunem max, da. Deci, adică suntem într-un grafic relativ, asta e ideea până la urmă. Știți bine că un drum nu e definit de 3-4 stații. Când ajung la capăt, aia contează. E clar că trebuie să îmbunătățim încă ceva, știu ce, și asta e situația. Abordăm cu foarte mare încredere tot ce se întâmplă de acum înainte. Deci, adică tot ce urmează. Nu am probleme cu asta. Încă suntem chiar în o situație bună. Astăzi, după meci. Mulțumim. Și eu.